A fost furat, dar și-a făcut dreptate cu legea pumnului. Un patron a recurs la violență după ce un copil de 12 ani a furat o sticlă de apă ce valora 6 lei. Conform mesajul.ro, câțiva trecători au surprins imagini de-a dreptul șocante în municipiul Iași, cartierul Păcurari, Alpha Bank. Întâmplarea a avut loc în jurul orei 22:45. Informează site-ul 24iași.ro. Un cititor 24 Iași a transmis că patronul unei tonete din zonă ar fi surprins un minor în vârstă de aproximativ 12 ani în timp ce fura o sticlă cu apă în valoare de 6 lei. Omul nu a stat pe gânduri și l-a tras la răspundere pe copil într-un mod cel puțin nepotrivit. Șocați de cele văzute, oamenii au încercat să îl liniștească pe acest domn, însă fără succes, astfel încât au sunat la poliție, iar agenții s-au deplasat la fața locului. În imaginile primite pe adresa redacției se poate vedea cum copilul este târât pe jos. Îi se adresează injurii și este forțat să meargă până la un autoturism, cu scopul de a-l duce la poliție, așa cum se aude și pe înregistrare. Oamenii legii cercetează situația, urmând să stabilească cum s-au petrecut evenimentele, relatează mesajul.ro.